Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip. Eu sunt Agnes. Eu sunt Pavel. Eu sunt Agnes. Și suntem micuții călători. Noi călătorim prin țară și facem mai multe filmulețe. Acum suntem la Mocănița Moldovița, din județul Suceava. Abia am plecat din stația Moldovița și suntem pe un drum foarte frumos. Noi vom filma. Acum ieșim încă din stațiune, așa că nu sunt deocamdată priveliști prea impresionante, dar vă promitem că merită să vă uitați, deoarece vor fi mai multe locuri și lucruri interesante. Deocamdată, din păcate, încă suntem în sat, deci nu sunt priveliști prea Încă nu se vede ceva frumos de asta. Așa că vom pune pe pauză și vom reîncepe când va fi ceva de văzut. Minunat, am ajuns în zona mai frumoasă de case a satului și acum sunt niște priveliști mult mai interesante. Livezi, Fumeri, grădini, case foarte frumoase, unele dintre ele, chiar și de vânzare. este foarte frumoasă priveliștea. Și un părâu. Da, peste care am trecut. Și cocoșei. Se aude locomotiva, nu știm dacă voi auziți, dar noi o auzim. Niște locuri cu adevărat interesante. Nu vezi așa locuri peste tot în România. Noi în curând vom pleca în vacanță și sperăm că vom putea să facem cât mai multe videoclipuri, depinde dacă vom fi lăsați de acele locuri sau nu. Iar dacă vom avea voie, le vom posta și voi veți putea vedea cam pe unde suntem noi. Așa că și ce videoclipuri postăm, așa că dacă vă interesează, nu uitați să dați un like și un subscribe cu clopoțelul pornit și dacă aveți sugestii pentru unde am putea să filmăm, să ne trimiteți în secțiunea de comentarii. Oamenii de aici sunt foarte prietenoși, cu toții le fac cu mâna. Este o atmosferă plăcută pe care nu prea o obții în orașele mai mari din țară. Vagoanele arată bine, sunt foarte bine încălzite. Așa că dacă veți veni, dacă veți ajunge vreodată prin zona Sucevei sau a Fălticenului, să nu ezitați și să veniți la această mocăniță, pentru că este o experiență unică pe care nu o puteți avea în prea multe alte locuri din România. Dacă se vor mai auzi și alte zgomote, să știți că noi suntem într-un vagon în care sunt mai mulți
mulți oameni. Și copii foarte mici și se aud zgomote când țipă sau plâng sau muzică pe care o locuim. În curând o să ieșim din sat și o să ajungem în zona de câmp. Acest videoclip va fi separat în două părți, adică această călătorie va fi separată în două părți, partea întâi și partea a doua, deoarece este o călătorie destul de lungă și pe la jumătate vom opri puțin și vom porni altul, dar nu vă temeți, le vom posta cât de curând vreo după altul și să veți putea să le urmăriți pe amândouă. Și vor fi notate cu partea întâi și partea a doua ca să nu vă încurcați. De acolo e săpomul, Da, trecem pe lângă un râu. de soarele, mamă! O frână foarte bruscă. S-a împiedicat șoferul ăsta mecanic. Mai devreme a plouat foarte, foarte tare, deși doar dacă vă uitați la șoseaua udă sau la lemne sau la alte lucruri, veți putea observa acest lucru, deoarece este destul de... nu prea se vede la nori că au fost aplouat. Și acum am cam ieșit din sat, mai sunt doar câteva case, puține, dar în rest este doar pădurea și dealurile. Puteți vedea locomotiva acolo. Cam acest videoclip va dura cam 12 minute și al doilea.
și foarte frumoase. Dar din păcate sunt lăsate să se distrugă. Și am putea să spunem că acele case de vedea sunt ultimele case pe care le vom vedea. Acolo puteți vedea niște vaci împreună cu viței. Din păcate ne apropiem de finalul acestui videoclip, deoarece noi nu dorim să fie videoclipurile prea lungi și pentru ca să le puteți urmări deodată și pe urmă le veți putea urmări a doua parte mai pe urmă. Din păcate acum trebuie să încheiem videoclipul. Veți putea vedea și partea a doua imediat. Așa că noi vă spunem pa și nu uitați să vă abonați cu clopoțelul ca să nu pierdeți